ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur și cum am vorbit în ediția trecută, cum am făcut paralelă între borderline și alte tulburări cu care este confundat deseori, din păcate, pentru persoanele care suferă de tulburare borderline pentru că nu au parte de un tratament corect, ci dimpotrivă. De cele mai multe ori se accentuează simptomatologia, în mod special tratând simptomatologia și nu cauza. Astăzi a rămas să abordăm diferența dintre borderline și narcisic. Borderline-ul, după cum spuneam în edițiile anterioare, este un paradox în carne și oase, o contradicție totală și permanentă. Am mai spus de asemenea într-o relație anterioară că borderline-ul cu narcisicul au o atracție magnetică și cel puțin la început și pentru o perioadă destul de lungă de timp consideră că este relația perfectă. Perfectă datorită atracției, perfectă datorită jocului de distrugere și autodistrugere dintre cei doi. Narcisicul, nu știu dacă mai are nevoie de o descriere, însă este cel care idealizează partenera și apoi o devalorizează și o elimină din dorința de a-și repara conflictul primordial cu mama care a fost insuficientă, care l-a devalorizat, l-a umilit, l-a jignit, l-a respins, dar în același timp l-a ținut captiv într-o capcana supunerii veșnice și eterne din care nu poate scăpa. Chiar dacă mama reală, biologică, ajunge să moară la un moment dat, narcisicul rămâne captiv și tributar acestui tip de relație pentru totdeauna. Ca atare, regăsește în borderline tot ce și-a dorit vreodată. Dar astăzi nu vorbim despre relația dintre ei doi, pentru că am vorbit într-o ediție anterioară. Astăzi vorbim despre asemănarea dintre cei doi. Poate vă gândiți, cum narcisicul, care este atât de carismatic și totuși de distant, care nu are empatie, care folosește oamenii pe post de obiecte, ce poate avea în comun? Cum poate ajunge să fie confundat cu borderline-ul, care este paradoxal, contradictoriu, se ceartă el cu el și nu ajunge la nicio concluzie, cel puțin nu constantă, pentru că pe moment, pentru preț de câteva ore sau poate câteva zile, poate ajunge la o concluzie. Ei bine, ei sunt asemănători, pentru că ambele sunt tulburări de personalitate, cum am spus și în edițiile anterioare, narcisicul sever, borderline-ul mai sever, dacă se poate spune așa. Ei au în comun anumite lucruri. Lipsa de empatie nu este unul dintre ele, pentru că narcisicul nu are empatie, borderline-ul are empatie. Narcisicul nu poate iubi, borderline nu poate iubi, însă au împreună grandomania, ideile delirante și paranoide privind grandiozitatea. Sunt superior, sunt deosebit, sunt excepțional, sunt extraordinar și merit tot ce este mai bun. Dacă vrei să fii cu mine, trebuie să te ridici la nivelul așteptărilor mele. Ce am eu de oferit nu are nimeni. Dragostea mea este superioară prin faptul că este totală și absolută și ofer fantezia comună de altfel la acea ideală poveste noi doi și restul lumii, sau mai bine spus, noi doi împotriva lumii. Au acest lucru în comun și au mai mult decât atât în comun. Au de asemenea și etapele relației: cucerire, devalorizare, denigrare și excludere.
Și borderline-ul face exact la fel ca narcisicul în această privință, iar despre asta vom vorbi într-o ediție viitoare, pentru că este extrem de important să știm cum funcționează borderline-ul într-o relație, pentru că vorbim de orice relație. Nu contează partenerul, nu contează dacă are o patologie sau nu are o patologie de personalitate, nu contează nici măcar dacă are tulburări psihice. Etapele relației, așa cum o vede borderline-ul, derulează ciclic, la fel. Astfel, avem empatia, avem idealizarea, avem sentimentul acesta de grandoare și de îndreptățire. Mi se cuvine să-mi oferi, mi se cuvine să mi te donezi cu totul. Tu nu mai contezi, eu contez. Dorințele tale nu mai contează după ce a trecut de perioada de cucerire, contez numai eu. Numai ce mi-a trecut mie prin minte, numai ce m-a nemulțumit pe mine, numai ce-mi doresc eu. De asemenea, în privința aceasta, ceea ce mai au în comun narcisicul cu borderline este abuzul. Ambii își abuzează partenerii. Abuz psihic, abuz emoțional, abuz fizic. Doar că narcisicul este cel care abuzează fizic, borderline-ul este cel care își constrânge partenerul să-l abuzeze fizic ca să poată să plece din relație. Iată că, deși sunt foarte multe diferențe între ei doi, părțile acestea comune pot face ca deseori să se producă această confuzie oarecum. Adică avem un narcisic care este expansiv, care este dinamic, care este foarte explicit. Și avem un borderline care face exact același lucru. Avem un narcisic care este promiscu sexual pentru că el consideră că merită și în permanență își caută perechea, jumătatea, nu contează că este într-o căsătorie cu copii, de exemplu. Și avem un borderline care face la fel atunci când este supărată. Avem toată partea de furie, descărcare, slab control al impulsului la nervi. Avem tendința de frica de abandon, frica de respingere, frica de umilire. Le avem la ambii, doar că sunt diferite. Și voi explica acest lucru. În primul rând, ca să o luăm cumva de la sfârșit la început, pentru că sunt absolut convinsă că în urma ediției în care am făcut caracteristicile, criteriile de diagnostic ale borderline-ului, dincolo de ceea ce putem anticipa, că ne gândim că borderline este doar moody, are oscilații de stări, este capricios, este infantil, dar nu-i nimic, că și trece, atâta timp cât are empatie, e ok, putem să facem o relație cu el. Nu este chiar așa, pentru că în momentul în care avem tulburarea borderline, avem și riscul de autovătămare și riscul de sinucidere la pachet. Nu le putem ignora. Este foarte adevărat că nu toți borderline ajung să facă o tentativă de suicid, însă nu există nicio garanție că dacă există tulburare de personalitate borderline, nu va avea această tendință la orice moment al vieții sale. Ca atare, pornind de aici, de la riscul cel mai mare, diferența crucială între narcisic și borderline este că narcisicul nu va încerca niciodată să se sinucidă. Nici în cele mai grave momente ale sale de disperare, când pierde tot, când este față în față cu propria persoană, când este demascat, când este abandonat,
mai degrabă se răzvrătește, se înfurie, mai degrabă încearcă să își aducă înapoi starea de aș putea să o numesc stare de bine, că pentru el este stare de bine să trăiască în fantezia grandorii, dar nici de cum să se sinucidă. De asemenea, narcisicul niciodată nu are instabilitate emoțională atât de mare cum o are borderline. Este adevărat, are oscilații, se răzgândește, dar are mai degrabă o instabilitate cognitivă, se răzgândește de la ceva la altceva, de la un plan cu celălalt. Are reacții explozive aparent fără motiv. Dar la narcisic este cu un motiv ascuns, la borderline chiar nu are niciun motiv. Chiar dacă are o reacție explozivă, este anticipare, presupunere. La narcisic este vorba despre probabilitatea reală de a ajunge într-un prag de umilință, rușinare, învinovățire și ca atare vrea să evite aceste situații, vrea să evite posibilitatea aceasta. În timp ce la borderline este vorba despre faptul că nu își poate controla impulsul în care există perspectiva abandonului, în mod special ireală, nu cea practică, pragmatică, nu primește ce vrea. Pentru borderline, dacă nu primește ce vrea, am poftă de, nu știu, cartofi prăjiți, du-te și ami, nu mă duc să-ți iau că este 2 noaptea și este închis. Urmează categoric un tantrum, o reacție explozivă, dar este o reacție explozivă venită pe sentimentul de tu nu vrei să faci asta pentru mine, asta înseamnă că tu nu mă mai vrei, tu urmează să mă abandonezi pentru că nu mă mai iubești. Ceea ce la narcisic nu se întâmplă niciodată. Narcisicul nu are această frică de abandon. Are frica de respingere, de umilire, dar nu are frica de abandon. Ca atare, o altă diferență importantă între narcisic și borderline este faptul că narcisicul este condus de evitarea rușinii și umilirii prin respingere. Este mai degrabă axat pe respingerea eului fals, respingerea grandiozității sale, decât pe abandonul în sine. N-are nicio problemă să abandoneze, n-are nicio problemă să plece, în timp ce borderline are o foarte mare problemă vis-a-vis de abandon, respingere, separare. Borderline-ul nu poate accepta această idee. Se separă singur numai în condițiile în care el a uitat de relație, a uitat că este acolo, nu mai are niciun sentiment, s-a produs declicul prin care s-a separat emoțional total. Având în vedere această diferențiere, putem să punctăm și comportamentul, pentru că la narcisic comportamentul este rece, dominator, rigid, persecutor. La borderline, comportamentul este bagățos, sufocant, dependent. Borderline-ul plânge, se milogește, se tăvălește pe jos, face promisiuni, jurăminte, lucruri pe care narcisicul nu o să facă niciodată. Avem în vedere, în mod special, narcisicul covert, narcisicul ascuns, pasiv, nu narcisicul psihopat, cel activ, cel malign. Pentru că acolo este diferența mult mai evidentă de tipologie. La narcisicul malign putem să observăm acea răceală și aroganță care nu permite nimănui să ajungă la el, în timp ce borderline este foarte, foarte cald, foarte jovial, este apropiat, este afectuos. Adică diferența este foarte vizibilă între cei doi. De asemenea, avem
la narcisic, autoeficiența. Când spun autoeficiență, mă refer la faptul că narcisicul este capabil să fie autonom. Nu-și dorește, fuge de asta, nu suportă să fie singur, dar el este capabil să le facă. Sunt și narcisici care aleg singurătatea și se descurcă foarte bine. În patternul lor rigid, mental, cognitiv, nu este loc pentru altcineva. Și atunci ei se organizează foarte bine singuri și singurătatea chiar le priește pentru că nu este nimeni care să le strice dinamica și atunci în tiparul lor de viață își păstrează libertatea, ca să spun așa, și totodată au niște ritualuri clare și foarte bine determinate în care nu reușește nimeni să introducă elemente noi sau să schimbe ceva. Lucru care nu se întâmplă la borderline. Borderline-ul este complet incapabil să se auto-întrețină. Borderline-ul este autodestructiv, este autosaboteur, se urăște pe sine, pur și simplu tot încearcă să facă, este în permanență să se autoanuleze. Are gânduri negative întotdeauna despre sine, întotdeauna nu este suficient de bun, n-a făcut ce trebuie. Repet, vorbim de paradox, pentru că o să-mi spuneți, ok, dar doar ce ne-ai spus că seamănă cu narcisicul prin grandiozitate, adică merit, ok, merit și totuși se urăște, totuși se autosabotează, totuși toată tendința sa este autodestructivă. Ei bine, dintre cei doi, dintre narcisic și borderline, borderline-ul se urăște sincer, autentic. Narcisicului nu-i place de sine și de asta caută perfecțiunea în permanență, de asta îi obligă pe ceilalți să fie perfecți. În timp ce borderline-ul nu așteaptă ca ceilalți să fie perfecți, borderline-ul așteaptă să fie iubit total, în imperfecțiunea lui. Borderline-ul știe că nu este perfect și este ok că nu este perfect, tocmai asta este și marea provocare pe care le oferă celorlalți. Eu sunt imperfectă, iubește-mă așa cum sunt, doar asta este dovada că tu mă iubești cu adevărat. Tocmai de aceea, abuzul despre care vorbeam mai devreme este diferit. Narcisicul abuzează cu un scop precis pentru anularea și subjugarea victimei, în timp ce borderline-ul abuzează partenerul ca să-și obțină mai multe dovezi de iubire, evident, mai multe demonstrații de iubire, mai multă conectivitate, mai multă prezență. Pentru că, așa cum am vorbit în ediția cu indicatorii de diagnostic, borderline-ul are acest sentiment de gol interior permanent și îl macină și îl chinuie și ca atare își chinuie la rândul său partenerul cerându-i foarte multă iubire. Este foarte, foarte demanding, foarte magățos, foarte sufocant. Repet, în general, prevalența tulburării este mai mare la femei din pricina diagnosticării versus bărbații. Pe de altă parte, dacă stați și vă gândiți un pic, sunt absolut convinsă că puteți să reperați în mintea dumneavoastră cel puțin 2-3 bărbați care au un comportament de genul acesta, care se alintă, care se așteaptă să fie alintați, privilegiați, prioritizați, care au tendința să sufoce partenera, să fie prezenți tot timpul, dar sunt prezenți din rol de victimă, sunt prezenți pe zona aceea de pasiv-agresiv, care într-un final va deveni și activ-agresiv, dar când nu este în criză, când nu se simte amenințat ca să devină activ-agresiv,
Este mai mult pasiv-agresiv, adică are ironie, are șantajul emoțional. Este important de clarificat aici faptul că narcisicul nu șantajează emoțional, dar borderline-ul da. Narcisicul este cel care îți pune lucrurile pe masă, te obligă, te introduce într-o problemă și nu-ți dă de ales decât drumul pe care îl alege el. În ceea ce privește borderline-ul este capabil să atingă orice metodă și să scoată ca obiect de șantaj absolut orice, doar ca să obțină ce vrea, doar că scopurile sunt diferite. La narcisic este vorba despre un scop care face rău victimei, la borderline poate fi un scop care le face bine amândurora. Până la urmă, scopul borderline-ului este să aibă o relație de iubire totală, absolută, siguranță, stabilitate și confort. Scopul borderline-ului nu este împotriva partenerului său, ci scopul borderline-ului ar putea atinge un beneficiu comun dacă partenerul ar reuși să treacă prin toată această zonă de abuz. Și asta chiar se întâmplă uneori în anumite relații, dar vom discuta despre aceasta într-un episod următor. O altă diferență semnificativă între cei doi este bazată pe permanența obiectului. Narcisicul nu uită că este în relație. Narcisicul își uită responsabilitățile, nu le preia niciodată, nu crede în ele, nu le înțelege, nu le aplică. Ca atare, promiscuitatea narcisicului vine dintr-o neglijare și o poziție totală regulilor, dar asta nu înseamnă că uită că are partener sau parteneră. Borderline-ul realmente uită. Borderline-ul în absența prezenței fizice, că de aceea este și foarte agățos și sufocant și cere mult timp petrecut împreună și multă atenție pentru ca să nu uite. Borderline-ul este atât de fragmentat în interiorul său încât atunci când nu este în prezența partenerului sau partenerii, efectiv uită că există acest om în viața sa. Uită de la o oră la cealaltă, uită de la o zi la cealaltă, uită în condițiile în care apare un context foarte îmbietor. Și îmbietor pentru borderline, cum am spus, sunt comportamentele de risc. Dacă borderline este într-o relație și într-o seară se vede cu niște prieteni și partenerul ei nu a putut să o însoțească, era plecat din localitate cu munca, să spunem, de exemplu. Și borderline-ul merge la această întâlnire. Dacă acolo există un alt bărbat care acordă atenție toată seara și este foarte atent și grijuliu și afectuos și face foarte multe complimente, e bine, borderline-ul uită că este într-o relație de cuplu cu partenerul său și dacă partenerul său nu este lângă ea, asta înseamnă că este justificat ca ea să întrețină relații sexuale cu un alt bărbat, indiferent că nu o să existe o relație după aceea, dar este vorba despre momentul acela în care emoționalitatea exagerată a borderline-ului primește exact ceea ce își dorește. Atenție, grijă, protecție, complimente, susținerea fanteziei, grandorii și a ideilor de grandoare și a visului al iubirii absolute. Ca atare, promiscuitatea sexuală între narcisic și borderline este foarte asemănătoare și totuși total diferită pentru că se manifestă diferit și are cu totul alte cauze și obiective. Dar niciunii dintre ei
nu au în vedere partea de efecte și consecințe. Pentru niciunii dintre ei nu este relevant, să zic, sau semnificativ faptul că persoana, partenera care îi așteaptă acasă după această aventură va fi rănit de acest lucru. Ca atare, ceea ce știu este doar că dacă află cine este acasă, vor avea parte de rușine, de umilință, de ceartă și ca atare nu spun. Evită și pot să îndruge absolut orice minciună care să compenseze activitatea pe care au avut-o chiar în seara respectivă. Astfel ajung să mintă. Și mint în ideea în care, ok, n-am chef de ceartă. Narcisicul nu realizează că pe partener sau parteneră efectiv doare faptul că a fost înșelat. Borderline-ul realizează că doare, dar este ceva de genul, asta e, s-a întâmplat, dar nu ne afectează nouă relația, noi mergem mai departe. Adică totala desprindere de consecințe și chiar dacă borderline-ul are empatie, la un anume nivel chiar nu contează. Nu contează pentru că se simte rușinat pentru ceea ce face, se sperie că conform acțiunilor sale ar putea fi abandonat, dar durerea în sine a celuilalt nu o percepe. O înțelege, dar nu o percepe. Este concurențial. Ori tu eu, ori eu și dintre noi doi eu trebuie să fiu bine. Nu-mi pasă că tu nu ești bine. Chiar dacă borderline-ul are empatie și are capacitate de iubire, are și capacitatea și chiar face acest lucru să nu-i pese sau să nu ia în considerare sentimentele partenerului sau partenerei când are comportamente promiscue. De asemenea, pentru borderline, promiscuitatea este o normalitate. Este de obicei, și asta am auzit-o mai mult la bărbații borderline, am aventuri ca să-mi trezească cheful de relație. Am aventuri ca să scap de plictiseala și monotonia din relația noastră. Pentru că am aventuri, pot să stau în relație cu tine, altfel n-aș fi rezistat, pentru că totul este mult prea plictisitor, mult prea monoton. Tipic psihopatologiei. Psihopatologia este căutătoare de senzații tari, de adrenalină, de tot ce ține pe excesul de emoționalitate. Deci, vedeți, o diferență esențială între narcisic și borderline este exact acest exces de emoționalitate. Narcisicul nu este copleșit de emoțiile sale. Narcisicul are momente de criză, dar nu este în permanență copleșit. Borderline-ul este în permanență copleșit de emoțiile sale. Nu există liniște, nu există asumare, așezare, coerență. Pentru narcisic, coerența este falsul eu. Desigur, și borderline are fals eu, dar are falsul eu bazat pe grandomanie, similar cu narcisicul, însă în acest fals eu intră și partea negativă, ceea ce la narcisic nu se întâmplă niciodată. Narcisicul este doar eu sunt bun și eu sunt doar bun, în timp ce borderline spune eu sunt bun, dar fac lucruri rele. Ca atare avem dihotomia, avem contradicția care rulează în permanență la nivel de identitate în borderline. Ca atare, borderline este mult mai destructurat, mult mai împrăștiat. Narcisicul este clar închis într-o cutie, cutiuța lui acolo, de la care nu se abate, că trebuie să fie rigiditatea care menține sensul fanteziei și a grandorii și continuitatea, în timp ce la borderline acest lucru nu există. Ca atare, narcisicul nu se critică. Nu,
narcisicul nu se autodistruge. Narcisicul întotdeauna dă vina pe ceilalți. Borderline se auto-învinovățește pe sine. Borderline consideră că este vinovat pentru tot. Tot. Și rănirea celorlalți, și propria sa rănire, și n-a avut noroc în viață, și tot. Narcisicul a găsit strategii de adaptare. Narcisicul găsește strategii de adaptare în orice context, chiar dacă sunt relativ disfuncționale, dar se adaptează contextului. Borderline-ul nu se adaptează contextului. Borderline-ul când este în criză, narcisicul când este în criză, narcisicul devine foarte, foarte funcțional, face strategii, le aplică, este foarte calculat și structurat. Borderline-ul când este în criză are halucinații vizuale, auditive, nu se spală, nu se îngrijește, are episoade depresive clinic, cronice, din care nu poate ieși, nu-și dorește decât să moară, să se mutileze, să-și producă rău. Borderline-ul are furie internalizată, integrată, narcisicul are furie externalizată. Narcisicul consideră că toată lumea este vinovată, dar el nu. Borderline-ul consideră că el este vinovat pentru tot și merită să fie pedepsit și ca atare se pedepsește singur. Iată că diferențele dintre cele două tipologii sunt de nuanță, dar sunt semnificative. Deși dacă ne uităm la tabloul clinic, putem identifica în mare parte puncte comune. Borderline-ul are această atipicitate, este atipic prin amplitudinea instabilității, prin amplitudinea oscilațiilor, prin faptul că este în permanență paradoxal, în permanență în contradicție și este cel mai autodestructiv dintre toate patologiile de personalitate. Borderline-ul se sinucide și știe foarte bine ce face. O face ca să se salveze pe el și pe ceilalți. Restul nu. Doar accidental sau în anumite situații, dar în general nu. Ca atare, deși avem similarități de substanță, micile detalii schimbă complet tabloul și ca atare, în identificarea și în separarea, diagnosticul diferențial se numește, între cele două tulburări, elementele de detaliu sunt semnificative, pentru că în timp ce pe un narcisic avem slabe șanse să-l recuperăm sau să-l ținem sub control, pe un borderline avem șanse să-l recuperăm până la 80%. Cu mult efort, cu ani de zile de muncă, cu forțe comune, psihiatru, psiholog, terapii comportamentale, terapii ocupaționale, mediul de prieteni și în primul rând familia, categoric rezultatul poate fi diferit. Borderline-ul poate avea o viață aproape normală, în timp ce narcisicul este condamnat. Și borderline-ul este blestemat să fie oscilant, să sufere. Pe de altă parte, acest blestem poate fi ținut sub control și oarecum îndulcit. Cu multă muncă, repet, și în ani de zile, mulți, dar poate fi mult mai funcțional decât va fi narcisicul vreodată. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și până data viitoare, rămâneți în echilibru.